Bună lume! Azi singurul pe care îl pun luna aceasta, cred, de vacanță e mare. Am lucrat la un mare timp la chestia asta. Am pictat o little special. S-o lipit de hârtie. În pauză până ia hârtie. Deci lumea astăzi eu este ea. Dă-te jos de acolo, tu. Așa. Deci, pa. Stai, mai să vă arăt orașul. Stai. Deci, ăsta e orașul. The beast. Turnul empieza. Upside. Downside. Yay! Am încercat să fac video ăsta de 3 ori. Deci vă rog să iasă fain video mini desenul. Cucuricu! Tata! I can watch some TV with you. Yes, of course. And get out of here. You know what? I will get out by that. Oh, I'm stronger. Hi everybody! Demon! Run, save your lives! Demon! What the heck does people have with me? Who can even know? I'm going to find Ethan. Oh, wait, what I see in there? Oh, super movie. I can buy some tickets for tomorrow. Take your tickets, but not kill me. Boom. Oh, animals. Alright, these people is such good. But I don't know what they have with me. Oh. Am uitat. Engleză. Pleacă din gura mea. Pleacă. Ethan. Your friend is a demon. What you want, Sarah? Ethan. Ce vrei, Sarah? Ethan. Vreau să vii la mine acasă repede. Să le împungem pe tata. Uite, eu se pot transforma la loc. Dar doar dacă promiți că când ajungi la casă mă lași să te fac la loc. Ok. N-ai văzut că se poate așa frumos, ușor. Mă duc să mă... Vei la film. Ce film? Am cumpărat bilete, dar nu mi-au trebuit bani. Ok, hai. Ethan. Te faci o câine acum. Așa mai merge. Haide.
mai vii de acasă? Da, așa mai vii de acasă. Ok. Oh, nu, nu te duci acolo, nu! În pula mea. De ce o trebuie să se ducă acolo, că acum e pe jumătate moartă? Catine tu. To be continued.